Bună ziua, vă salută Tatiana! Ceva timp în urmă am învățat cum să îmbrăcăm o coroniță. Astăzi vom învăța modul în care să o decorăm. Astfel vom avea coronița completă. Voi folosi firul de culoare verde, firul meu este Liza Lurex, dumneavoastră folosiți firul dorit de dumneavoastră și culoarea albă. De asemenea, coronița poate fi în culoarea dorită de dumneavoastră, nu este obligatorie să fie roșie ca a mea. Deci, vom face mai întâi un ochi de lanț și vom lua coronița noastră, vom intra în spațiul dintre două rânduri în relief. Voi intra aici cu firul și voi face un picioruș scurt. Am intrat cu firul, acum voi face piciorușul scurt. După care voi continua lucrând 7 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. După ce am lucrat aceste 7 ochiuri de lanț, vom sări 3 rânduri. 3 rânduri în relief. Deci 1, 2, 3 și vom intra în spațiu dintre aceste două rânduri în relief și vom face un picioruș scurt și continuăm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ochiuri de lanț. Numărăm din nou 1, 2, 3 rânduri în relief, în următorul rând, cel dintre rândurile în relief, vom face piciorușul scurt și din nou 7 ochiuri de lanț, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sărim din nou 3 rânduri în relief, 1, 2, 3 și vom intra în spațiu dintre rândurile în relief și vom face piciorușul scurt. În acest mod, noi vom lucra de jur împrejurul coroniței noastre. Și am ajuns la capătul rândului. Am făcut ultimele 7 ochiuri de lanț. Acum, în corespondența piciorușului scurt inițial, voi face un picioruș scurt. După care voi intra în corespondența spațiului format din ochiurile de lanț și voi face... Voi pune lucrul în modul în care dumneavoastră să puteți vedea. Deci voi lucra un picioruș scurt, firul pe croșet, voi face un picioruș dublu redus. Îmi fac loc. Așa. Voi continua cu un picioruș dublu. De două ori firul pe croșet, un picioruș dublu înalt. De două ori firul pe croșet, cel de-al doilea picioruș dublu înalt. De trei ori firul pe croșet. 1, 2, 3. Acum vom face, deci am 1, 2, 3, un picioruș triplu. 1, 2, 3. Voi continua cu 3 ochiuri de lanț, 3 ochiuri de lanț. Voi închide și voi face un picot în corespondența primului ochi de lanț, voi face firul alunecat. De două ori firul pe croșet și voi continua cu picioruș dublu înalt. De două ori firul pe croșet, cel de-al doilea picioruș dublu înalt. Deci, practic, repetăm ce am lucrat la începutul rândului, după care voi face un picioruș dublu, picioruș dublu redus, picioruș scurt, iar în corespondența piciorușului scurt voi face fir alunecat. Vreau să văd așa, deci fir alunecat. Și voi continua din nou în următorul spațiu. Picioruș scurt. Picioruș dublu redus. Un picioruș dublu.
Voi continua cu două piciorușe duble înalte. Deci primul, cel de-al doilea picioruș dublu înalt. Ați văzut, am luat de două ori firul pe croșet. Acum voi lua firul de trei ori și voi face piciorușul triplu. 1, 2, 3, voi închide, 3 ochiuri de lanț, mă întorc în corespondența primului ochi de lanț și formez picotul, de două ori firul pe croșet, voi continua cu cele două piciorușe dublu înalte, din nou, de două ori, deci am cele două piciorușe duble înalte, picioruș dublu simplu, picioruș dublu redus, piciorușul scurt, iar în corespondența piciorușului scurt, fir alunecat. Astfel vom lucra de jur împrejur. Deci vom păstra această dispoziție a piciorușelor și vom lucra de jur împrejur. Am ajuns la capătul rândului. Acum voi închide totul cu fir alunecat în corespondența piciorușului scurt de la începutul rândului. Voi scurta firul, capetele de fire, bineînțeles, apoi le vom ascunde. Așa cum spuneam, am scurtat firul și voi închide această parte a lucrării. Acum vom continua cu culoarea albă. Voi face un prim ochi de lanț și voi intra în corespondența aceluiași spațiu unde am început cu culoarea verde. În felul acesta și acum voi face trei ochiuri de lanț, 2 și cel de-al treilea. Voi sări un rând în relief, în acest spațiu voi face un picioruș scurt, 5 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4, 5. Vom sări două spații în relief și vom face din nou un picioruș scurt, 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3. Vom sări un spațiu în relief, voi face piciorușul scurt, 5 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, patru, 5, voi sări din nou două spații în relief, voi face piciorușul scurt, deci în felul acesta vom continua până la sfârșitul rândului. Am ajuns la capătul rândului. Acum voi face ultimul picioruș scurt, în felul acesta, după care voi intra în spațiul format din cele trei ochiuri de lanț, voi face un picioruș scurt, firul pe croșet și voi intra în spațiul de 5 ochiuri de lanț și voi face un picioruș dublu. Voi împinge un pic în felul acesta. După ce am făcut piciorușul dublu, facem 1, 2, 3 ochiuri de lanț, vom trece pe dedesubt și vom închide împreună. Apoi, de două ori firul pe croșet, vom face un picioruș dublu înalt. 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3. Voi intra după piciorușul dublu înalt și voi închide în felul acesta. Din nou firul de două ori pe croșet. Voi face cel de-al doilea picioruș dublu înalt. Eu sper să se vadă ceea ce
ce fac, pentru că spațiul meu aici este mic. Apoi trei ochiuri de lanț, voi trece pe dedesubtul piciorușului și voi închide totul. Acum voi lua firul pe croșetul o dată, de două ori, de trei ori. Voi intra și voi face un picioruș triplu. Vom închide împreună trei ochiuri de lanț. Voi intra pe dedesubtul piciorușului și voi închide. Voi lua firul de patru ori pe croșet. 1, 2, 3, 4. Voi intra pe dedesubt și voi face acest picioruș. 2, 3. Cea de-a patra oară, trei ochiuri de lanț. 1, 2, 3. Voi intra pe dedesubt și voi închide. Acum, de trei ori firul pe croșet. Și voi face acest picioruș triplu. 1, 2 și 3. Trei ochiuri de lanț. 1, 2, 3. Voi intra pe dedesubt și voi închide. De două ori firul pe croșet, voi face un picioruș dublu înalt, cele trei ochiuri de lanț, voi intra pe dedesubt și voi închide. Din nou, de două ori firul pe croșet, voi face piciorușul dublu înalt, trei ochiuri de lanț, 1, 2, 3. Voi intra pe dedesubtul piciorușului, voi închide, iar acum voi face un picioruș dublu. Deci toate acestea vin lucrate în corespondența spațiului format din cele 5 ochiuri de lanț. Apoi, din nou, trei ochiuri de lanț, voi intra pe dedesubtul piciorușului și voi închide totul. Deci cam în felul acesta se prezintă ceea ce obținem. După care, în corespondența spațiului format din cele trei ochiuri de lanț, eu voi face un picioruș scurt pentru a fixa ceea ce am lucrat până acum. Și intrăm în următorul, firul pe croșet, voi intra în spațiu format din cele 5 ochiuri de lanț și fac piciorușul dublu. 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, voi intra pe dedesubtul piciorușului dublu și voi închide. De două ori firul pe croșet, piciorușul dublu înalt, cele trei ochiuri de lanț, deci repetăm, 1, 2, 3, voi intra pe dedesubt și voi închide. Din nou, firul de două ori pe croșet, voi face un picioruș dublu înalt. Trei ochiuri de lanț, 1, 2, 3, voi intra pe dedesubt și voi închide. De trei ori firul pe croșet, vom face un picioruș triplu, 1, 2 și 3. Trei ochiuri de lanț, 1, 2, 3, voi intra pe dedesubt și voi închide. De patru ori firul pe croșet. Intrăm în spațiu și lucrăm o dată, de două ori, de trei ori, de patru ori. Scuzați întreruperea, am rămas aici unde am luat de patru ori firul pe croșet,
Acum voi face cele trei ochiuri de lanț, voi intra sub picioruș și voi închide. Acum voi lua de trei ori firul pe croșet, voi continua. Voi face piciorușul triplu. Cele trei ochiuri de lanț. Voi închide. Continuăm cu două piciorușe duble înalte. Acum voi face primul. Trebuie să văd și unde intru. Primul picioruș dublu înalt. Trei ochiuri de lanț. Voi trece pe dedesubt și voi închide. Cel de-al doilea picioruș dublu înalt. Trei ochiuri de lanț. Voi trece pe dedesubt și voi închide. Piciorușul dublu. Trei ochiuri de lanț. Voi trece pe dedesubt și voi închide. Iar în corespondența spațiului format din cele trei ochiuri de lanț, voi face piciorușul scurt. În felul acesta vom lucra până la sfârșitul rândului. După cum vedeți, ceea ce iese în evidență este foarte, foarte frumos. Ne vom reîntâlni la sfârșit. În momentul în care am terminat de îmbrăcat și ultimul spațiu format din cele 5 ochiuri de lanț, vom închide cu fir alunecat în piciorușul scurt și în felul acesta am să fac de fapt un picioruș scurt aici. În felul acesta am încheiat această parte a lucrării. Capătul de fir apoi îl vom ascunde, bineînțeles. Rezultatul este acesta. Bineînțeles, apoi putem adăuga și alte decorațiuni. Eu optez pentru câteva mărgeluțe, pentru că coronița este mică, câteva mărgeluțe albe și eventual o fondiță. În felul acesta să-i dăm un pic de aspect fie deasupra, fie aici jos coronița. În orice caz, aceasta este ceea ce eu am dorit să vă prezint. Dacă vă place ceea ce am realizat, vă rog să lăsați un comentariu, să dați un like, să distribuiți, mi-ar face mare plăcere și m-ar ajuta foarte mult în creșterea comunității. De asemenea, cine dorește se poate alătura. Mă despart de dumneavoastră cu aceleași cuvinte dintotdeauna. Vă îmbrățișez cu drag pe fiecare, vă iubesc, vă mulțumesc pentru faptul că sunteți alături de mine și vă doresc o zi minunată și weekend plăcut. La revedere, vă salută Tatiana!